Salut, eu sunt Cipri. Mă scuzați că n-am putut vorbi până acum, nu mi-a mers microfonul. Da, după cum vedeți aici mi-am făcut o fermă. Iar în episodul ăsta vom vedea ce vom face. Da, mi-am săpat după diamante și uitați că am găsit câteva. Să mergem după câteva lemne. Da, episodul de azi se va numi Agricultura. Așa. Am început eu puțin aici, dar nu am terminat tot. Mai am de pus. Câte 5, acolo avem 1, 2, 3, 4, 5, da, nu mai trebuie încă 3, 1, 2, 3, așa, și apoi nu mai trebuie 4, da. Și încă o dată îmi cer scuze că nu mi-a mers microfonul. Ar trebui să-mi cumpăr altul. Da, mai am puțin, apoi ne ducem la culcare. Prima oară să găsim 4. Acesta. Poate că în al 8-lea sau al 9-lea episod ne vom muta. Nu se știe. Așa, să mai caut. Cât am găsit una, e bine, mai trebuie 3. Da, voi pune o pauză până atunci. Am revenit cu acele 4. Da. Mai am puțin să pun. Naibii, am pus astea două, Doamne ferește. Așa. Da, mergem să dormim, după care voi pune din nou pauză, vă voi avertiza și pe voi mâine. De fapt, lăsați, nu pun pauză. Vreau să vă las și pe voi să vedeți. Vă voi arăta și ce am în chesturi. Nu știu dacă ați văzut în episodul 1, 2 și 3. Care nu știu după ce site să puneți videoclipuri, vă voi spune eu acum sau acum. Păi scrieți pe internet download Bandicam, BANDICAM. Prima oară faceți adresă pe YouTube, apoi scrieți vă downloadați sau invers.
Da, să vă arăt ce am în chesturi. Da, nu mare lucru. Îmi voi păstra târnăcopul. Mi-ați văzut skin-ul? Arăt mișto? Da? Mi-a spart patul. Doamne ferește. Da, după ce ne culcăm, mai vedem noi ce mai facem după aceea. Haideți să mai băgăm câțiva porci în fermă. După care vom mai sparge puțin copaci. În al 5-lea sau al 6-lea episod voi face acoperiș și da, acoperiș. Așa, să împingem câțiva porci. Va fi greu, da? Haideți. Pentru voi o fac. Unde e pizda, mă, tii? Porc snos. Hai, mă! Hai, mă, intră, ce n-ai atât de greu? Da, mie merge puțin cam greu bandigame-ul, după cum vedeți. Deci nu v-ați supărat dacă aș pune pauză până aș băga 2 porci, nu? Deci... Da, am băgat 2 în 3 mai... Vreți să luăm niște ciuperci și mai pe seară să omorâm niște scheleți? Ca apoi să facem niște ciuperci uriașe? Cred că vreți. Puțin să o spar. Ce larmă am. Mor eu. Mai am și pe aceasta. Dacă mai avem timp, voi filma 10 minute. Dacă se va face noapte, vom avea timp să vă arăt și cum voi face ciupercile uriașe. Până atunci voi sparge niște copaci. Voi sparge lemne. Cu siguranță nu vom mai avea timp. Da, nu mai avem timp deloc.